Hei, salutări, Nave, și azi vom face real or fake. Hai să vedem. Cred că asta este reală. Corect. Parcă vaca aia este photoshopată. Cred că este fake. Corect. Aici chiar nu știu. Parcă astea de aici de jos, astea de aici, penele astea de aici, parcă sunt real. Cred că e real. Corect, deci 3 până acum corecte. Cred că este reală. Corect. Un pește, că de ce n-ar fi reală? Peștele ăla parcă e real. Cred? Incorect. Asta-i. Un avion care trece pe sub un pod. Nu știu ce să zic aici. Cred că este fake. Cred. Corect. Real sau fake? Real. Chiar nu știu. Cred că e real. Nu, era fake. Corect, ok. Aici. Wow. Asta e, cred că e fake. Da, cred că e fake. Word. Adică? Ok. Aici este, aici. Da, aici este fake, cred. Yeah. Da, cred că e fake, corect. Real. Asta eu cred că e reală. Da. Și asta nu știu dacă e reală. Cred că e fake, dar și reală. Cred că e real. What? Ok. Cred că parcușorii ăștia sunt photoshopați. Ia. Word. Asta e fake. Corect. Știam. Asta fake. Asta e reală. Da. Ok, deci asta a fost 11 din 15 corecte. Dar totuși, cam tot acest episod, nu uitați să... nu e chiar un episod, dar totuși, nu uitați să apăsați și butonul de like. Poate vom face mai multe serii din chestiile acestea. Dar totuși, noi ne revedem data viitoare. Pa!